Centrul Cultural Pitești a găzduit prima ediție a Cenaclului Ligii Scriitorilor din România și de Expresie Română de Pretutindeni, filiala Argeș, coordonat și inițiat de Vasile Dorin Ghilencea, Steluța Istrătescu, Nicolae Cosmescu și Constantin Vărășcanu. Manifestarea a debutat cu prezentarea revistei Carpatica a Ligii Scriitorilor din România și de Expresie Română de Pretutindeni, filiala Argeș, și cu o lectură publică susținută de membrii Ligii. La eveniment au participat elevi și cadre didactice de la Colegiul Economic Maria Teiuleanu și de la Liceul Tehnologic Mihai Viteazul. Ca membru fondator al Ligii, a dus peste Carpați la noi în regat, apoi, înființând revista Carpatica ca lucru necesar aici la noi în Argeș, consider că am făcut un lucru frumos. De ce frumos? Și până unde merge acest frumos? El se naște din iubire, pentru iubire, din dragoste de carte și, în primul rând, din dragoste de carte. Deci ne aflăm la un frumos capitol, cartea. Aceasta este cuvântul cel mai frumos după nașterea lui Iisus Hristos. Această revistă a fost concepută în scopul de a promova lucrările membrilor săi, însă, de-a lungul timpului, de-a lungul numărilor apărute, noi am fost deschiși pentru colaborări cu, și cu alte persoane, inclus, în special tineri, care doreau să publice și aveau lucrări valoroase. Fiindcă o revistă de cultură, asta și urmărește să promoveze lucrări valoroase, să descopere talente și să le transmită publicului. Eu aș vrea să vă spun doar câteva lucruri, așa, din punctul meu de vedere. Luați-mă ca un bătrân la 93 de ani, care am trecut... care am trecut în timpul acesta îndelungat prin viața culturală acestei zone geografice, Piteștiul. Piteștiul, să știți că n-a fost dintotdeauna un loc sălbatic, chiar lipsit de identitate. Cultura, în primul rând, trebuie să știți că este actul de identitate al unei națiuni. Fără cultură, noi nu ne putem prezenta în concertul internațional, pentru că nu avem cu ce să ne identificăm, cu ce să ne prezentăm. Deci cultura din toate punct, din toate, eu știu, din totdeauna a fost elementul fundamental cu care omenirea s-a identificat și cu care a rămas. Precauție. Știut este că nimeni nu-și poate negocia moarte. A sunat ceasul, stop. Lași totul și răspuns chemării. Jos amere și stânga împrejur spre veșnicie. Rădincă fie, opincă, aceeași stare de supunevoare. Că unul o privește surâzând, de moarte zic, iar altul tulburat, cu frică, suspinând, aici e diferența. Punctul de referință însă pentru toți este speranța. O ai, ai învins teama. Nu ai, ești robul deznădejde. Un elev, maică sa naei trufie, repetent să nu rămâie, smirnă îi spunea să fie, însă el era tămâie. Ghinionistul, având un foarte prost stilou, și-a cumpărat un altul nou. Dar și acesta e prost, că scrie tot cu greșeli de ortografie. A căzut ninsoarea peste Bucovina, ninsa cu uitare, ninsa cu pustiu. Din adânc răzbate glasul stup că-i viu. Zimbrii mai suportă trecutului vina. A căzut din soarea peste Bucovina. Ninge cu tăcere peste pietre sfinte. Freamătă de jale codrul argintiu. Patria Enescu nu are târziu, se tot cer luceferi peste vechi morminte.
ninge cu tăcere peste pietre sfinte. Atmosfera de cenaclu a fost animată de profesorul Alexandru Brichiuș, care a interpretat la pian arii din autor cunoscut, dar și din creația proprie.